Mama. Da. Nu. Mama. Alea. Ce s-a auzit? Tut. Alarma? O sunat alarma? Gata? Ai trezit? Nu. Nu? Vrei să mai faci nani? Da. Pune capul jos. Mama. Da, mama. Am făcut puțin griș cu lapte pentru David acum dimineață. Și cât am mers în cameră, mi-a dat laptele în foc și s-o ars aici pe plită. Așa că eu cu bril gris sau bril gri, depinde de situație, curăț cel mai ușor arsurile peste tot. Așa că arsura asta de aici ar trebui să dispară imediat. Aș lăsa un pic să acționeze. Da, deja se duce. Dar o mai las puțin să acționeze. Astăzi, sincer, nu am chef de absolut nimic și vremea de afară e mănourată, plouă și este și sărbătoare astăzi. Mi-aș fi dorit, sincer, să reorganizez hainele din dulapuri, să scot hainele de iarnă și să le așez frumos în dulap, pentru că dulapurile noastre pur și simplu sunt întoarse pe dos. Dar cred că totuși o să fac lucrul ăsta și o să încerc să nu pun la spălat sau să fac alte chestii. Mi-aș fi dorit să mă spăl și pe păr, dar nu o să o fac. Aseară am adormit în timp ce l-adormeam pe David. Asta pățesc de fiecare dată, în cea mai mare parte a timpului, de fapt. Și nu am reușit. Astăzi o să-i dau skip și mai vedem pe parcurs ce activități o să avem. Pentru că, na, curățenii se pare că nu facem. Totuși o să organizez dulapurile astea, pentru că efectiv nu mai găsesc nimic din ce am nevoie. Sunt toate puse unele peste altele. Și ar mai fi dulapul ăsta de aici, ăsta, unde la fel nu se mai înțelege nimic. Și dulapurile cu haine.
sincer, nici nu știu cum să le așez. Sunt foarte multe pliculețe din astea de condimente, începute. Multe din ele mai au jumătate sau un sfert. Și mi se pare că mi ocupă spațiu degeaba. O să pun aici toate pliculețele. Dacă mi încap, bineînțeles, că e mic și ăsta. Asta așa că mai am unul. Mai am o chestie de asta de plastic cu care se joacă David. Asta. O luasem inițial pentru frigider, dar am deja câteva în frigider și la fel. Nu mai am loc unde să o pun. Așa că o să pun condimentele aici, cel mai sigur. Nu, trebuie să le pun așa. Ce pliculețe mai avem? Delicat. Alt Bosch Magic. Cred că o să pun și în asta. Vrei să mă ajuți? Da. Da. Of, Doamne, ce m-aș face fără tine? Ce m-aș face eu fără tine? Hai, mama. Hei, David. Altceva. Astea trebuie să le arunc goale și zahărul trebuie să-l pun în altceva. Florile astea săracele zi la ziua mea de pe 14. Unele încă mai trăiesc. Altele nu. Ce de aici? Le tai un pic, astea sunt mai lungi decât celelalte și s-au și înmuiat. Au stat în apă. Okay.
Astea o să le arunc pentru că David nu vrea să bea așa ceva. Și i-am luat chiar mai multe sortimente. Am crezut că poate o să-i placă unul din ele, dar se pare că nu. Și cred că toate au în compoziție măr. Și asta lui nu-i place. Că mărul e cumva acrișor. Și nu-i plac. Spune că sacre. Deci nu o să-i mai iau așa ceva. Astea le arunc. Covrigeii ăștia i-am luat de la magazinul rusesc și am crezut că sunt sărați, dar sunt dulci. Sunt covrigi dulci cu mac. Iar mie nu-mi plac ăștia. Toate prostiile le cumpăr și sfârșesc prin a fi aruncate. Și am zis că nu mai cumpăr nimic. Dar de fiecare dată când merg la magazin trebuie să mă agăț de ceva. Astea nici nu sunt începute. Tot le-am ascuns de David. Le-am băgat în spate să nu le găsească. Și am uitat de ele. Aici la fel sunt niște biscuiți care nici nu știu cât mai sunt de buni. Ceaiul turcesc e foarte bun, doar că eu l-am făcut foarte concentrat. Am făcut o singură dată și din păcate l-am făcut foarte concentrat, nu am știut cum să-l fac și mi s-a făcut rău. Mi-a crescut tensiunea foarte tare. Dar ca și gust e foarte bun. Astea tot dulciuri ascunse. Eu se pare că am o problemă. Pentru că dintotdeauna mi-am dorit să am dulapul meu cu dulciuri. Și uitați, ăsta e dulapul cu dulciuri. Bineînțeles, dulciuri pe care le-am ascuns de David. Și în felul ăsta nici eu nu le-am mai mâncat pentru că am uitat de ele. Astea sunt oribile. O lua Dragoș, dar sunt groaznice. Am zis că nu le arunc, poate cuiva o să-i placă și o să le mănânce. Dar se pare că nu le-a mâncat nimeni. Nu mai cumpăr așa ceva. Și nu e nici mică punga. Cafea Boabe. Mi-am luat mașină de măcinat și îmi macin singură cafeaua, dar e foarte bună asta de la Melita. Am luat-o pe cea mai tare. Foarte bună. Ciocolată. Vrea cineva ciocolată? Am pentru toată lumea. Și astea nu sunt toate dulciurile. Mai am câteva și în camera de depozitare din spate. Hai, să începem.
Astea le arunc. Astea le duc în spate pentru că nu mai am loc aici. Și astea la fel aruncate. Mama, e ca bubu. E ca bubu. Du-te și aruncă-le la gumă, mama. Mama, Da, mama. e ca... Ce? Grijă să nu te lovești, rog. Mama, hai, mama, n-a căfu. E căfu. Nu e căfu. Mami, da, hai să facem întâi ordine pe masă. Uite ce e la tine pe masă. Cum? Cum te joci tu? Uite, hai să le punem aici. Mama, mama, e ca... Mama, S-a rupt? da, Păi și cine a rupt-o, mami? Că eu n-am rupt-o. adică... Nu știu cum e la voi, dar în fiecare zi fac curățenii, iar seara e casa vraiște. Cred că așa e în toate casele unde sunt copii, dar atât de mult mă epuizează lucrul ăsta uneori și de multe ori cedez. Și pur și simplu le las așa. Nu mai am chef să fac nimic. Și da, știu că astăzi am spus că nu o să fac curățenie, dar am așa un pitic pe creier că pur și simplu nu pot să le las. Le punem în cutiuță sau te joci cu ele? Le punem aici pe culori? Hai să le punem pe culori, uite. Ce culoare e asta? Agu, Cum? agu. Nu e negru, mama, este gri. Gri. Și ăsta? Zoom. Nu e, mama, ce culoare e aia? Mama, Mov, așa. nu e mu. Și asta e mov. Nu, aia mu. Bum, Galben, bum. Nu, nu. galben. Aia, aia. Nu, ata. Ata. Și uite, mai ai aici un ursuleț maro. Super! Ăsta e joculețul pe care îl jucam acum cu David. Este luat din Noriel, dacă nu mă înșel. L-a luat maică-mea pentru David când a venit la noi în vizită. Dar mi se pare foarte... poate sorta, da, pe culori și le poate pune în forme, așa. Zoom. Zoom! Roz, mami! Super, le-ai strâns pe toate! Super! Așa? Ce ai la guriță? Nu e. Ia uite-te la mami. Ce ai la guriță? Ești murdar de ciocolată, mama, la guriță. Mergi să speli gurița? Nu. Nu? Da, mama?
Vreau să fac foietajul ăsta cu mac. O să fac niște fundițe. Mama, e aia. Mami. Da, mami. Mama. Da, mama. Plecă. Le-ai aruncat la gunoi? Da. Super, mulțumesc. Mama, ce ești? Mama, nu da. Mama, nu da. Dacă mă dai pe mine la o parte, asta nu mai înseamnă că mă ajuți, înseamnă că faci tu singur. Uite așa. Uite. Hai să facem. Uite. Mea. Wow! Arată? Nu e așa că arată ca o fundiță? Uite, vezi? Mama, așa. Ia încearcă să faci o fundiță din asta. O să faci o fundiță din ea? Da. Uite, întinde-o aici pe masă. Întinde-o așa pe masă și încearcă să faci o fundiță din ea. Bine? Te-ai murdărit? Da. Nimic. O să te speli pe mâini după, bine? Am uitat să dau drumul la cuptor. Oul care mi-a rămas de la fundiție l-am pus aici. Am mai pus un ou, bineînțeles, și fac o omletă cu el. O mini-omletă. Îmi plac așa de mult tigăile astea împute. Îi mai fac lui David crăsite sau omletă în ele. Este gata. Cred că s-a încins și cuptorul, că l-am pus la 200, îl dau la 170, să zic. Gata, le opresc,
Deja cred că se ard. Ce bine miroase. Unele din ele s-au lipit. Foarte bune. David, vrei? Da. Faci un ani? Nu. Ba da. Tu știi cât e ceasul? E ora 3. Și tu n-ai făcut nani? Cum facem? Hai. Hai la nani. Facem nani? Nu. Ba da. Facem nani. E prea. Plânge burtica? Da. Păi este somn, mama, e obosită. E obosită burtica, vrea să facă nani. Asta vrei să cântăm? Da. Și după aia faci nani? Da. Bine, hai să cântăm. Autobuzul a pornit la drum, vrum, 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 vrum. Autobuzul a pornit la drum, hai la drum. Cum mai era? Pip, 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 pip. Ah, șoferul claxonează, tit, tit, tit. Tit, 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 pip, pip, pip. Șoferul claxonează, pip, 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 pip. Călătorii cântă. Păi nu erau călătorii mai întâi? 3 elefanți se legănau pe o pânză de paianjen. Balcon. Am luat o pauză de la dulapuri și tot ce mai făceam eu, pentru că l-am adormit pe David și nu pot intra în cameră să organizez dulapul cu haine. Așa că, în timpul ăsta cât el o să doarmă, am luat cartea asta. Secretele prosperității, sfaturi pierdute și redescoperite pentru succes în vremurile dificile. Mi se pare o carte interesantă. Am început un pic din ea aseară și chiar e faină. Așa că asta o să fac până se trezește David. O să stau aici în balcon la soare și o să citesc. Spuneam că stau în balcon să citesc la soare, nu? Nu m-am bucurat prea mult timp, sincer. Gata, vine ploaia. Și bate vântul și s-a făcut atât de frig dintr-o dată. O să intru în casă. Gol! Super! Hai la mama. Să vin și eu? Da. Să jucăm fotbal? Da.
Ia uite. Go! Hai, pune jos. Da. Mami, la poartă. Unde-i poarta, puiul? Acolo. Hai să dăm acolo mingea, da? Ia uite. Vino aici. Stai. 1, 2, 3 și gol! Ai dat gol, mami, ai văzut? Să dau și eu? Da. Hai. 1, 2, băi, lasă-mă să dau. Ai spus că dau eu acum. Lasă-mă pe mine. Stop. Eu dau. 1, 2, 3 și... E supărat, mami. Păi ce de supărat? Vino, că dai și tu. Haide. Hai să dai tu acum. Hai. La poartă. Nu-i nimic, mai încercăm o dată. Hai. Hai. Gol, David! Am ieșit în parc, chiar dacă știam că nu va fi niciun copil, pentru că abia s-a oprit ploaia, dar o sta prea mult astăzi în casă și o sta și la desene. Aveam nevoie de puțin aer curat. Sper doar să reușesc să-l bag înapoi în casă, pentru că e foarte greu cu plecatul din parc. Și cum nu-i nimeni, sper că nu o să se plictisească foarte tare. E gol parcul. Vine aici. Nu e biua. E ud? Da. Hai că e foarte puțin ud, nu are mama șervețele, îmi pare rău. Dar nu e ud, mama, e doar un pic. Haide. Oh, e da. Vino. Nu e pa. Din spate? Nu, aia. Acolo în spate să merg? Da. Ține-te, da? Da. Se pare că iese și soarele. Deci astăzi așa a fost toată ziua. Soare, ploaie, soare, ploaie. Da, mama? Bineînțeles că s-o uda pe pantaloni. Da, o mers prin credere. I-am zis că e doar puțin ud. Dar cred că totuși s-a udat în celălalt leagăn. S-a mai dat în unul și avea niște sfori. Și sforile alea erau ude. David, mergem acasă? Nu. Nu? Așa. Poc! Super! Au! M-ai stropit! Oh my god! Uite ce m-ai stropit! Nu! Nu! Nu am apucat să mai fac ordine și în dulapul cu haine. O să las treaba asta pe mâine. Ziua noastră a ajuns pe final. Așa că o să închei vlogul aici. Vă pup și ne revedem data viitoare. Pa, pa!